Aici o să fim cei mai gay oameni. Da, este cel mai greu joc din toată lumea. Eu am spus gay. E atât de greu încât noi nu vom reuși să-l facem în aer de pe, Și eu am spus gay. de pe telefon. Pentru că suntem de pe telefon și tabletă, dar... Eu sunt foarte pro. Suntem foarte prost, niște, n-am ce să zic. Nu, e foarte greu de pe telefon dacă mă întrebați. Mi-e lag mult. Fucker. Am zis dacă. Am zis dacă. Am zis dacă, băieți. Nu făcându-i la ce am spus. Am spus dacă. Eu sunt înaintea de Teo. Dar eu nu știu cum să fac wallhop în aer, adică o să vă arăt când ajungem acolo. Nu pot să fac wallhop pe sperile astea, uite așa. Tutorial. Use a leather glide. Face the wall with shift lock active and then hold forward and sideways. Teo, nu fi clar. He? What a duck? What a duck? Ce ai spus? Nimic. Și tu mi-ai spus. Asta e cel mai bun wallhop posibil. Dacă voi știți să faceți wallhop, atunci învățați-le! Dacă știți, atunci nu mai faceți. Că o să muriți. Vă veți muri. Și o să vă enerveze în viața reală. Credeți-mă. Dacă de greu, Credeți-mă. Nu am murit! Nu, Teo, tu unde ești? La 7. Eu sunt la 8. Urăsc 9 e imposibil, adică 8 e imposibil, dar nu mai e. Vorbești? Deci... Da, nu ți-am... L-am făcut pe 8. Ce greu e. Eu mă noroc să faci pe 8. Adică nu mă noroc să faci pe 9, nu pe 8. Că 9 e acolo. Mult noroc, eu zic mult noroc să-l fac pe 7. Cum nu te descurci la 7? Este atât de greu. Să nu sar de pe scară. Păi cum? E easy. E easy. Nu pot... Așa, bravo. Acum trebuie să fac asta și bum, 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 bum. Ce ușor e. Acum am un noroc la asta, că e foarte greu. Eu am reușit. E prea ușoară. Din a doua încercare. Eu am făcut-o de prima. Atunci, cum ai murit? Eu desfac cum am murit? Suntem prea buni, Teo. Să nu atingi rastrele. Gata. Gata. Să nu atingi rastrele. Nu atingi rastrele. Dar de ce mări așa rapid? Că jocul ăsta e atât de rău încât că numai noi doi suntem pe server. Ba nu, sunt mai mulți oameni, doar că e foarte greu și de asta nu se joacă multă lume, că e prea greu. Și pentru că e enervantă. Da. Mă doare capul. Mi-am dat palmă peste cap. Pentru că sunt un mare wallhopperist. De pe telefon e așa de greu să faci wallhop. Și da, cum am murit? Mi s-a lăguit și a murit.
Ok, și... Nu, ăsta în aer. Vreau ăsta în aer. Da, eu de-abia l-am făcut. E astea în aer. Vreau să fac ăsta, care e Așa se duce un om în ceruri. Ritualul arab pentru a fi un om foarte arab ca să se ducă în rai. Oare focul ăsta e imposibil? Am picat în apă. Vreau să pic în apă. Edmin nu cred că îmi face fești. Eu mă teleportez. Eu mă teleportez. Da skip cu Robux. Da, Tu chiar dai skip? am Robux, dar nu pot, nu vreau. Nu, da, că e easy. Eu pot să fac. Mă sună mult. Aia e. Și că am supărat. Nu cred că vrea să se joacă ce doar Forsaken. Atâta vrea. Pe el să facem, haideți să jucăm și noi Forsaken atunci. Nu mă joc Forsaken. Nu mai lasă să mă joc. E prea greu. Dacă ai lag, super mult lag, normal că e greu. Păi da, am prea mult lag. Tu ai văzut? Vom lua o pauză pentru o secundă la videoclip. Am revenit. Noi o să mergem într-un portal. Vino cu mine. Așa. Ce? Eu cu Alex am ajuns undeva? Cum am ajuns noi aici? Spune. Nu înțeleg cum am putut să ajungem. Da, e cam ciudat. Cam ciudat. Da, Dar zic să mergem. Spooky, spooky, skeleton. In the morning life. cine e ăsta care Spooky, ne aleargă? spooky, skeleton. Ain't no right. Cine e ăsta? Ce? Cine e ăla? Cine e ăla? Să fugim. Să fugim. Hai să fugim. Nu-i bun. Nu-i bun. A dat Slonic. Fugi, are gheare, fugi, are Fugi. gheare. Fugi. Nu știu unde am ajuns, dar... Bagă un boxy cola. Eu am băgat un boxy. Am găsit o mașinărie. Ce face mașinăria? Nu știu, cred că e de bani. Da. Dacă muncim mult, poate găsim și noi ceva. Și să ne cumpărăm lucruri. Mamă, ce fain. Da, noi niște bani. Am făcut ceva, mi-a dat ceva fain. Nu știu ce mi-a dat. Am făcut o mașinărie și mi-a dat ceva foarte... Am făcut mașinăria, hai să mergem. Că nu vrem să stăm aici, că o să fie foarte rău. Avem Eu am găsit, am Bloxicola. Și nu prea știu ce înseamnă. O să beau, o să... Să mergem! Am găsit un medkit, uite-te. Da, hai să mergem. Cred că e pentru viață. Văd o bară care mi arată 100%. Frumos. Ce? Hai să mergem. Ne aleargă omul. Teo, ne aleargă. Teo, cum nu te-a dat până aici, norocos? Teo, vine. Stai, să completez mașinăria. Am completat mașinăria. Hai să mergem. Să mergem, trăim o viață liniștită. Ne aleargă cineva, Teo, cred că e un hoț. Fugi. Vrea să ne fure banii.
Mă alergă pe mine că am prea mulți bani. Nu te-a dat una, puște-o. Încearcă abilitatea asta să te faci de piatră. Eu am încercat. Un bloxicol am găsit. Hai să bem. Hai să bem niște bloxicola. Yummy! Salami! Ce Ghost Burger? Am mâncat Ghost Burgerul! Uite, sunt în spatele killerului! Nu! O să fug! Eu o să fie rușine cum ai putut să mă lași. Scuze! Nu e rușine, te-a blocat. Nu mai poți scăpa. Da. Fugi! De tare fugi. N-am ce să Eu fac. fugi. E un medkit la mine pe jos, du-te și iar. E un medkit unde am murit eu. Teo, nu te faci de piatră. Aoleu. Fugi. M-a făcut mai rapid copilul. Nu știa. Teo, fugi. Sau nu, Teo. Ochiul din rai se uită după Alex. Alex este și el și domnul ăla e urât. Adică domnul ăla nu poate să-i facă nimic. Că este un domn pizasor. Hacker. De ce e un hacker care mă aleargă? Hacker. Are și avatar de hacker, a fost hackuit. Dacă te atinge, ești chiar declarat mort. Dacă mă atinge, mă hackuiește, trebuie să spun. Nu, o să mor. Mă alergă, Teo! O să te ajute domnul ăla, burger, să-ți dea un burger în gură. O să sar dacă vine hackerul. Fugi. Ești declarat mort. A băgat hackerul, a băgat hacker. M-a omorât când aveam 100%. Salutare, am revenit. Da, Elios nu prea o să fie bucuros. Nu-i prea bucuros. Aruncă o pizza! Cred vine killerul! Hai, fuga mare, mâncarea mare! Ia după noi killerul, Am găsit o sabie. Nu e cel mai mare hacker al Roblox-ului. Să fugim! Nu! Cel mai mare hacker al Roblox. Nu! Ok. Ia o pizza, Teo, fugi, ia o pizza. Nu mai pot să iau nicio pizza. Nu moriți! Nu! Teo, cum ai putut să faci asta? Ochiul lunii. Mă uit pe lună cu ce face Alex. Mă uit la lună. De pe lună mă uit, că sunt mort. Dar și credeți, unde se duc oamenii când mor? Dopti, hai să mergem pe aici. Să ducem pe Alex pe aici și să-l ducem la killer să vină și la lună și să se uite și el pe ochi. Ce ziceți? Dacă facem 100k like-uri, Alex o să moară.
Dacă facem 1000 de subscriberi, atunci Alex nu o să moară. Alegeți. Alex, vreți ca Alex să moară sau nu? Ce zici? Eu cred că mor. Eu zic că nu o să mori. Da, acum da. Mai mergem și Ce ziceți? Alex o să moară sau nu o să moară? Cine zice că Alex o să moară? Alex, nu muri, că ești singura noastră speranță. Hai, Teo, ți-ai luat încă Simți pizza. Da. Așa. Unde să găsim ceva? Hai să găsim ceva. Eu zic meciul nou. Uite, un portal. Vino cu mine, mergem? Mergem în portal. Vii cu mine la portal. Portal! Unde ne-am trezit? Știi unde ne-am trezit? Alex, știi unde? Unde sunt? Bă, uite, Alex, uite! Ceva de să arăt bun. asta. Lasă-mă pe mine. Ok, îl Vezi pe pun asta? aici. Ei, Așa, bine că am cumpărat pistol. Ia niște coluri. Cred că o să ne fie de folos. Dacă avem un tren. Nu-i așa, Alex? Da, dar nu am memori. Dar totuși, zic să iei col mai bine. Am luat col, dar te Așa. Cred că o să... am un pistol. Am dat 50 de lei pe pistolul. O să avem doar 2 coluri. Păcat. O să găsim case. Da, cred. Unde Hai să luăm. Punem, hai să punem. Am găsit niște newspapere. Zic să punem. Apăsați pe butonul de subscribe. Da, și like ca să avem abonați mai mulți pentru o comunitate. La 100 de abonați facem o comunitate care pot intra numai subscriberii și cei care îmi ghicesc numărul de telefon. La 1000 de abonați vom face un live. Da, o să facem un live. Alex, zic să punem astea și una să o păstrăm, să o punem în foc. Ce zici? Nu, Ba, că o să ne trebuiască, că am văzut zombii care pot intra pe YouTube. nu pot intra așa. Da, poți. Așa. Păi putem nu, dar nu pot. Da, de-aia nu pot. Că sunt prostuți. Ce? Teo. Și-a luat. Ai băgat Robux ca să ai 15 în satul ăla. Normal. Cine nu bagă? Eu. Eu uneori. Așa. Trebuie să ne ducem la case. Dar nu știu dacă vom găsi o casă, pentru că am găsit doar un tren. Căluți! Ok. Uite, avem o turetă! Suntem norocoși, uite acasă. Fain! De la ea. Casă de doctor. Ai dus să crească pistolul meu frumos. Tu de unde ai pistol? Pistol? Eu te ajut? Da, cred că suntem vârcolaci. Da, nu știu. Mi s-a spus că suntem vârcolaci. Și o să fim mai puternici. Da, am auzit că sunt vârcolaci. Milk! Uite, Milk! Avem nevoie de milk. Poți să-mi dai și mie niște bandaje? Îmi dai niște bandaje, please. Am pus milk pe jur.
Ce frumos e mie. Poți să-mi dai niște bandaje? Eu am bandaj, că eu am doar... Statuietă, să luăm. Statuetă? Ce-i statueta? Habar n-am. Statueta te... Cred că o statuie. Hai, o băgăm aici. Da, nu știu de ce. Să vedem ce putem face, ceace. Da, ce face aici? Caci-mace. Ui, am teleportat. Oh, nu! Nu, ce? Cai? Ce muzică asta? Mă întreb. Cred că erau niște cowboy când i-am văzut acolo. Sunt mai rapid. Hai să mergem pe jos. Mă simt mai puternic acum, nu știu ce. Eu merg pe jos. În noapte sper că nu vine ceva rău. Cred că o să vină niște zombi, nu știu. Da, cred. Cowboy în depărtare. Haideți, o vină la sirene. Când-ți pe scară să fugi. Ok, bine. Mă simt mai puternic. Fugi. Ghești pe scară? Nu, sunt pe scară. Ești puternic, poți să supraviețuiești. Am găsit o casă, e bine. Dacă vin zombii din aia puternici, nu cred că pot să-i înving. Bă, poți, deja ai putere de vâlcolat. Vezi un oraș, vrei să mergem la el? Am găsit ceva foarte frumos. Poți să-mi dai mie, please? Am găsit ceva frumos. Ce-ai găsit frumos? Mă ajut să-i omor. Da, te ajut. You little bit? Hai să mergem. Mergem la oraș. Nu, stai, că trebuie să mergem la casă mai întâi, haide. Eu lasă doamna. Ce e la casa aia? Unde ești totuși? Oh, mai mult. La casă. Am găsit gold. Vii cu mine să luăm gold? Eu ajut să mă. Nu să te Mă ajut. lasă niște zombi, ajutor. Am nevoie de o bandaj, sunt un bandaj. Ce e acolo? Să vedem, să vedem. Nimica. Nu cred că ar trebui să mergem. Auzi? Mergem să luăm goldul. Eu zic să ne întoarcem la teren, că s-a mai găsit un gol. Eu am auzit asta azi de dimineață. Am zis că era un fan. Acum i-am trimis. Eu nu Pe sunt. uite și Gold? Cred că o să ne trebuiască. Hai să mergem acolo. Nu lăsați, la tren. Dar totuși, pur și simplu, putem primi gold mult, am înțeles eu. Să-i batem din tren? Mai jos să-i batem din tren. Că nu pot veni în tren, nu crezi? Păi, da, putem să-i batem cu trenul. Dacă vine un miner din ăla, că am înțeles că aici e un miner.
Cică, un miner. Și minerul ăla, dacă explodează, te omoară instant. E adevărat, Alex? Avem un butoi care dacă explodează dă foc. Mamă, ce fain! Când dă trenul, eu o să lovesc. Eu o să lovesc cu asta. Nu mai avem multă benzină. Cred că ar trebui să oprim. O să lovim cu turetele la străzi. Nu mai avem multă benzină, să știi. Bătrân! Cred că aia înseamnă că o să avem ceva cod. Mă apăr. Mă apăr. De bătrânul fug. Eu fug. Teo, vină în fața trenului, că vin cu trenul. Nu! Am bandaje. Cred că poți să vii la mine să mă iei. Trebuie să-i omor mai întâi. Dar totuși, nu mai sunt mulți. Mai sunt zombi? Da, puțin. Un zombie se plimbă după ce fac. Zic să baricadăm cu moșii ăia și cu cowboy. Că poate arată mai fain. Ne înfrumusețăm și noi baza. Ce zici? Mai sunt zombi? Da, cred că cu ceilalți zombie putem să-i băgăm. Ce zici? Da. Mai sunt? Da, puțin. Mai doi la tine, unul în față și doi la tine. Da, nu mai sunt mulți. Văd moșorogul și cu ceva bilet. Vii să-mi dai revive. Unde-i moșologul? Dar mai întâi vii după mine. Da, vine acum. Nu! Bate-i! Bate-i zombie! Încerc! Fugi! Fugi! Nu-mi bătut! Tombe! Hai să luăm biletul! Hai să luăm biletul! Zic pe ăsta să nu-l omorăm nici pe cowboy. Zic să-i punem pe tren. Să înfrumusețăm. Să înfrumusețăm. Ce zici? Haideți să... o bancă! Cred că ne ajută codul, nu știu. Eu înfrumusețez. Cu Am cowboy. găsit o turete! Am găsit o turete! Cred că e bună una în plus. Unde ești? Unde ești? Unde ești? Bro, unde ești? Unde ești? La bază? La bancă! Bancă, Teo! Bancă. Hai să luăm niște gold. Mamă, ce fain. Vezi? De faine? Da, turetă, scaune. Haide să băgăm podul. Bagă codul, bagă. Să vedem ce găsim. Suntem pe mare, suntem pe mare, din Caraibe. Noi suntem oamenii din Caraibe. Hai, îmi dai și mie niște gold. Îmi dai și mie. Da, ia tu gold, eu iau niște skin. Hai, zi. Hai să mergem. O să mergem în aventura cu ura. Aoleo, pot să mă aperi, pot să fiu african, o să fiu niște african. Ok? Mă poți apăra? Mă poți apăra? Nu pot. Ai găsit banca de bonzuri. Ce bine!
Am intrat la cealaltă bancă. Personajul ăsta de bun, eu Wanted full. sunt ziene. Bro, Teo, toți zombii sunt după mine. A explodat ceva. Ce a explodat? Habar n-am ce a explodat. Dar totuși mi-a fost de folos mie. Teo, toți zombii sunt după mine, așteaptă. Bine, unde ești? Dar a explodat ceva și pur și simplu mi-a deschis ceva. Și o să-ți las mult gold, ok? Adică 2 gold. Bro, dar... Mă, ajutor, sunt zombie la mine și mă omoară. Unde ești? Unde ești? În tren. Teo, ajută-mă, mai am puține viață. Nu te mai apropia. Sunt puțin. Omoară-i tu, că mă alerg. Alergă, Teo! Nu mai e multă din... Așa. Hai. Ți-am lăsat niște 2 gold în bancă. Hai să luăm, că poate găsim niște lucruri. Am găsit niște bani. Ah, Teo, ajutor! Teo, ajutor! Zic să stăm aici. Pot să mă apăr puțin, că stau puțin AFK. Apără-mă tu, că mai am puțin. Eu stau AFK pentru că trebuie să îmi pun la încărcat. Cam 15%. Și dacă găsești crucifix, împărțim, ok? Da. Teo, am găsit ceva. Ce? Am găsit ceva. Ce ai găsit? Ai găsit col? Nu am găsit asta. Ce? Mamă! Cred că e bună pentru bază. Crucifix! Oh, holy water, Teo, holy water. Bun. Încă un holy water. Poți să mi-l dai mie, please? Păi eu am nevoie de mai multă viață. Păi da crucifixe. Ia și ăsta că nu mai am loc. Da, să împărțim holy water. Tu ai unul, e unul. Nu, eu vreau să am două, să fiu șmecher. Ți-am lăsat 2 gold. Haideți să luăm zombie și să-i punem în tren. Eu mă duc să-mi pun la încărcat. Așa, mi-am pus la încărcat. Please, am mai găsit un moșorog care e în viață, dar pur și simplu nu mai este nicio bancă pentru el. Am nevoie de ajutor, eu o să mor. De ce o să mor? Am murit deja. Te rog frumos, vino după mine. Stai până la mine, că nu pot. Să nu fur nimic, să mi le dai, ok? Ok. Că mai e un moșorog, dar n-a făcut nimic ca moșorogul. Zic să îl punem. Mai ai un bandaj? Nu. Nu. Vii? Nu mai sunt zombie acolo? Nu. Nu mai sunt. Dar poți să-mi dai itemele înapoi când ajungem? Da, o să se le dau. Doar vino. Să-mi iei toate itemele.
Cred că vezi care sunt. Le poți lua pe toate. Nu le pot lua pe toate. Wow, uite zombie. Măcar ăla m-a omorât, moșorogul. Așa, nu, avem tot. Oricum nu mai ai nicio bancă, că cred că un miner a făcut totul pentru mine. Măcar goldul poți să mi-l iei? Nu pot să cer tot goldul. Stai. O să dau drop la Steam. Cumva mi-ai luat un crucifix. Vă păstrez câțiva pentru mine, Teo. Nu, de ce furi? De ce Stai, mi-ai ți le iau ca să le pun în tren. Dar totuși, de ce mi-ai furat crucifixul? Păi ce vrei să ți luăm pe aici? Nu, dar poți să iei și turetele și un scaunul. Da, trebuie să duc stratele. Duc și eu ceva. Cred că te ajut. Duc scaunul mort. Când sunt mort. Eu duc scaunul. Uite, vine scaunul la tine. Am făcut un scaun mergător. M-am bucurat și eu. Ok, Teo, deci împărțim 3 pentru mine. Vii după mine, că e noapte și tu mergi mai rapid noaptea. E noaptea lupilor. Nu, e fulgere. Nu. Dar totuși, nu se spawnează așa rapid. Doar vino. Ia și scaunul și tureta și ia-mă. Nu pot, te pot lua doar pe tine. Lasă scaunul și tureta, avem și ne trebuie. Mă doare capul. Doi capul? Mă doare. Au, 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 au. De ce îmi faci asta? Dar ce să fac? Am văzut un werewolf. Oh, ce Încă unul. Ok, am ajuns la bază. Suntem safe. Da, nu mă în ce de merge. Mă duc să vând astea și să... Da, ai un gold în inventar. Am mai multe, am safe. Atunci trebuie să-mi dai și mie din ale tale. Păi ți-am păstrat și ție 3. Da, nu-i corect. Tu ai 10 și eu am... Adică tu ai 7, eu am 3. Ba nu, eu am 3 și tu ai 3. Ok, dar mă las să iau werewolfii. Dimineața. Da, te las. Ipi, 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 ipi. Că pot cumpăra 2 col din ei. O să cumpăr bandari. Cumpăr și un sniper. Vin la tine. Bun. Gold! Poți să-mi dai goldul? Păi uite inventarul aici, uite la aici. Ipi! Deschid.
Deschide, dă-i open. I-am dat open. Îți dau, Îmi dai niște gold. da, du-te acum mai pe stream. Iubi, iubi. Ok, uite crucifixul, l-am pus. Ia gold, uite. Ia gold. Nu, ai, ești prost. O să explodeze. Nu, era să mor. Eu știu. Ce am văzut întâi? Dar nu mai joc cu tine. Bine, bine, hai. A fost amuzant să îl vedem pe Alex. Dar de ce nu merge să pe actorța? Da, nu mai contează. Unde e al treilea gold? Acolo. A, uite. Așa. Așa, un din asta. Și să mergem să vindem ce bine. Un cowboy, 2 cowboy, poți să iei tu, bine? 67. 1,80 va fi să Da, mi-am zis. Asta spun și totul va fi mai la. Ce bine să te joci, jocul ăsta e fain să te joci, dar nu e fain să mori, pentru că nu e fain să mori. Nu e așa? Am găsit laboratorul. Ce? Am găsit laboratorul. Laborator? Da, am găsit un laborator. Unde? Unde? Uite, suntem pregătiți. Uite, îți dau un cadou, uite. Thanks, bro. Stai puțin, nu mergi acum, că trebuie să fim în ataci. Cumpără-ți totul. Am 210, ce fain. Mă duc să-mi cumpăr și eu ceva, altă armă. Mai întâi iau col. Trei coluri și o sabie. Poți să-mi cumperi o armă? Nu pot, că nu am o spăt. Adică am, da. Tu ai 248. Să-mi cumperi un gănuț, un gun. Să cumpăr de armură pentru... Ok. Ai cumpărat pentru noi 2 armură? Cred că am bani. Nu. Dar ai cumpărat una eu, una tu? Păi dacă vrei să-ți cumpăr armură sau pistol? Armură, că mi-am cumpărat deja eu. Ok, vino tira. Vino la shop, ia-o. Unde ești? La shop-ul ăsta aici. Am văzut de acum. E acolo, ia. Dar totuși, de ce ești maro? Ești gri. Pentru că m-a omorât un zombie. Și tu ești maro, nu știu de ce. Mergem! Da, de ce? Un bandaj și
Nu, tu ai luat 2 bandaje. Nu, cumpăr acum. Iar vreau pe ăsta și... Haide pe Să ne luăm cai. Haide... Da, sper să nu... Dacă e ceva acolo, am înțeles că e un Nikola Tesla. Da. Uite, suntem rapizi. Totuși, zic să nu-l spawnăm. Că am auzit că e și gras și foarte puternic. Da, dar eu zic să așteptăm până să faceți zila. Sau nu știu ce zici. Vin aici. Ia-ți calul în inventar și zic să stăm aici. Da, haideți să stăm aici. Eu nu văd nimic. Da, ok. Hai, mai alergă un zombie. Mă duc la safe zone, nu mă poate mult. La safe zone trebuie să venim cu zombie ăia. Stai aici, Teo. Nu la safe zone, Tino. Aici, că suntem mai rapizi ca ei, ne pot alerga. Nu mă prinde. Ce știu eu? Nu o să mă prind, eu sunt prea rapid. Dar alergă și pe tine, doi. Fugi. Teo, te omoară. Fugi. Te omoară. Teo, nu te mai bate. Te omoară. Acum chiar mor. Teo, te omoară. Fugi. Nu lasă. Nu. Te omoară. Nu te omoară. Fugi. Dar vine unul în spate. Fugi. Am unul inventar. Poți să-l iei dimineața. Wow, uite. Și am găsit un col pe jos. Un col pe jos. Măcar 10.000 de zombi deodată. Oricum se despawnează mâine dimineață. Și nu-mi da... Am 3 col în inventar. Poți să ai grijă de calul meu? Da, o să ai grijă de care tot. Haide, poate dimineață, dacă așa. Să-ți dau revive cu batajul. Haide, ia scot. Ok. Să mergem. Nu mi-ai luat niciun glonț. Nu? Nu mai să mergem. Da, nu mi-ai luat niciun glonț. Eram gloanțe de shotgun. Eu am gloanțe de revolver. Hai să mergem. Da, uite, am găsit un. Cred că știu eu ce să fac. Poți să mi-l dai puțin. Am găsit și capul, știu și eu. Cred că trebuie să le punem acolo la Nu-l pune. să-l pun. Nu le pune. Am luat un picior. Nu poți să-l faci. Și o mână. Și o mână. Pune-le. Nu le pun. Nu le pun. O să ne fie mai greu. Dar lasă, o să ne descurcăm. Pune. Da, te-am avertizat. Eu iau pușca atunci. Nu, eu iau pușcă. Atunci nu te mai ajut. Iau acest electric shock și nu. Îți dau pușca mea dacă nu mă lași. Nu te las. E al meu. Pușca mea nu mai pot. O pot lua doar la început. Ia-mi pușca asta de aici.
Ba nu, e a mea. E a mea. Nu, e a mea. După să vină John. Da. Este mai bună. La vaca Saturnul Saturnita. Hai că eu știu eu ce mai bună. Trebuie să-i ducem la bar. Fugi. Fugi, fugi. La bar. De la bar. Dar nu e vina mea dacă murim. Nu e vina mea dacă murim la final. Dar eu fac toată treaba. Dacă tu iei pistolul, nu mă mai joc. Ce dacă iau pistolul? Mă alergă pe eu. Nu te ajut pentru ce ai făcut. Eu nu te ajut. Să fie clar. Da, ce ai făcut? Boss? Eu te-am salvat. Nu mai joc. Bine, hai că te dau revive. O să mor. Ești slab, eu. Nu. Salutare! Din păcate trebuie să plecăm. Da, măcar am ajuns la 10.000 de metri.